Cineva mi s-a spovedit crezând că sunt preot. La urmă i-am zis amin și spovedania m-a durut în dreptul inimii de parcă mi-a fipt un pumnal în tot ce aveam eu mai de durut în viață. La sfârșit am spus amin. Amin am spus. Și cerul s-a deschis și s-a închis ca un fulger negru, evident că era negru, chiar negru, încât am intrat de rușine în negrul pământ, pe care tocmai glara un înger în verde, cu umbră de boi imens și adânc, și brazda părea că se întoarce în sine sub un imens munte de aer cețos și înalt. Mâine revin pe acea stradă goală și sfântă să regăsesc povestea și omul, și omul să mă găsească și el așteptând timpul să treacă prin fața unui nebun extrem de vânăt.